momentul prezent. Aceasta este ultima etapă din procesul de realizare a hărților. Acest echipament realizează plierea hărților, deci după culegerea elementelor, redactarea și imprimarea hărților, acestea urmează să fie pliate în formate customizate în funcție de necesitățile utilizatorilor. Acest echipament este de producție japoneză, e în dotarea agenției de 2 ani și are o viteză foarte ridicată și flexibilitate în a adapta atât formatul de intrare al produselor, cât și dimensiunea, în partea cealaltă, dimensiunea la ieșire. De fapt, această mașină este o expresie a ceea ce înseamnă modernizarea domeniului geospațial.